din aceste firme de ciclu se opresc acolo 85% din sume, restul de 15% ajung la spitale de creștere, Spitalul Sfânta Maria, celelalte spitale celelalte ale... Viața fiecărui român. Doamne, da, parcă ar fi cumva mai necinică o expropriere făcută cu rând din stat. Când faceți procurora, gaura rămânea unora, domnule. Da, asta nu treaba asta. Că rău să faci așa. Ca să precizăm, sigur, nu erau banii de extra de oameni, dar mai există bani, a spus Mihai Antonescu mai devreme, dar de primării către spitale, de sistemul sanitar. În acești bani de regulă se regăsesc renovări de clădiri de spitale, retehnologizări de aparatură, cumpărături de medicamente, cum se spune, produse. Ori trebuie să știți că cel puțin la nivelul capitalei, acolo unde am tot investigat un an de zile, suma, repet, atinge 1 miliard de euro pe an, în loc de 1 miliard de euro, ajung, de fapt, în spitalele bucureștene, 18 la număr, aceste sume de 150 de milioane de euro, deci 15%. Deci curăciunea este uriașă, de 85%, dar vorba lui Bărbărețeanu este și imorală, fiindcă mor foarte mulți bucureșteni. Că mor foarte mulți bucureșteni din lista asta de 85% de bani. Probabil că poate nici acel miliard de euro n-ar fi ajuns. Dar să lași 150 de milioane și să dai copilului tău 850, sigur că presupune noi, ziariștii, nu avem niciun fel de dovezi. Că familia o prescumpă de toți acești bani, familia Băsescu și cu toate celelalte, fiindcă ar fi normal să-i lași în funcție, fără să-i arestezi, fără să-i anchetezi măcar pe acești oameni. Se spune că în subsolurile spitalelor bucureștene, iar nu putem dovedi că nu sunt la putere, sunt o mulțime de aparate la sticlă, adică tomografe, fel de ustensile scumpe de milioane de euro,